Salutare dichisiți! Astăzi suntem împreună cu Vasi sau Vasile Cipcigan. Cine este Vasi o să ne zică el imediat, dar până atunci avem o întrebare așa de icebreaker. Vasi, ce ai alege? Să te lovești cu piciorul de la degetul mic de colțul canapelei sau să calci pe Lego? Să mă lovesc cu piciorul. E urât pe Lego, așa e? Uite. Stai că încă n-ai ajuns să calci pe Lego, că nu au crescut așa mult. Avem duplu. Aveți duplu? Da. Deci tot acolo. Deci nu chiar, dar aproape. Bun. Vasi, oamenii care se uită la noi nu ne cunosc sau prea puțin și așa că vreau să ne spui tu, cine este Vasi? Momentan sunt un bucuros tată. Am o fetiță 1 an și 7 luni. Fantastică. Așa, asta e meseria mea, pentru că am ales 1 an de zile să am meseria de tată, să văd cum e să cresc un copil. Pe lângă asta, practic sportul outdoor. Și multe, adică cam tot ce înseamnă sporturi, le-am încercat. Nu am excelat în ele, dar le-am încercat pe majoritatea. Și îmi plac foarte mult și mi-am și format o meserie din asta, sunt salvator montan. Pe lângă acesta, monitor outdoor, trainer outdoor, deci cam tot ce se învârte în jurul zonei outdoor și de 1 an și ceva am un proiect cu cei de la revista Ski and Outdoor Magazine, un proiect prin care eu prezint în fiecare miercuri, am o emisiune, se numește Outdoor Live, în care prezint personalități din zona outdoor și am foarte mare noroc că cunosc foarte multă lume și învăț foarte multe din domeniul ăsta. Ce tare! Din toate sporturile, Vasi, pe care le-ai încercat, poți să zici că ai unul care să zici că e preferat sau să zici că îți place cel mai mult? Băi, nu știu, alpinismul, ăsta m-a atras și alpinismul de înaltă altitudine, m-a atras cel mai mult pentru satisfacțiile care ți le oferă, dar cu aceeași plăcere m-aș duce la un ciclism, m-aș duce la o alergare montană, m-aș duce la un canyoning, deci depinde. În partea de alpinism, stai că tu ai și mers pe câteva vârfuri. Dacă ne zici 1-2 vârfuri sau pe care ai reușit așa să le cucerești. Păi am început în 2008 cu un, să zicem așa, semi-eșec, dar de fapt a fost o lecție foarte importantă pentru mine. Am fost pe vârful Cantengri, am încercat să ajung, dar n-am ajuns pe vârful Cantengri, în Tian Shan, 7010 metri. Din păcate, asta a fost, n-am reușit să ajung acolo, sper că în viitor să mă întorc, îmi doresc tare mult. Și de atunci am început în fiecare an să am câte un proiect montan. În 2009 am fost în Chile și din 2010 am început proiectul 7 pași pe acoperișul lumii, un proiect în care am încercat să ating cele 7 vârfuri de pe cele mai înalte de pe fiecare continent. Și momentan am 4. Să sperăm că urmează Elbrus din Europa, Aconcagua din America de Sud, Kilimanjaro din Africa și Denali McKinley din Alaska. Ce-a fost mai provocator, Vasi? Tătic sau unul din vârfuri? Nici nu se pune problema tătic, adică cum vrei să spun de altfel. E o provocare în fiecare zi, un vârf în fiecare zi, adică dacă vii și vezi ce se întâmplă de dimineață până seara la mine acasă, clar, e proiectul montan cel mai important, adică fiecare zi așa, o expediție montană. N-ai cum altfel. Dacă tot, acum îmi dau seama, mi-am luat șosetele cu munte, nu cred că se văd. Vasi, zi-mi care e cel mai frumos compliment pe care l-ai primit vreodată de la cineva? Da, astăzi am primit un compliment, nu pot să mă gândesc la cel mai frumos. Mie mi-a plăcut întotdeauna să mă simt într-o echipă și astăzi o prietenă cu care am făcut echipă în ultimul weekend mi-a zis că am fost empatic și probabil cel mai empatic din echipă în weekendul acesta și m-am simțit extraordinar din punctul ăsta de vedere. Adică, cumva, pentru mine a fost foarte important să fac în așa fel încât să mă simt parte dintr-o echipă, formație, de aceea am și ales meseria de salvator montan și cumva să fiu conectat acolo. Din meseria de salvator montan, 3 lucruri pe care le-ai învățat și le aplici în viața ta. Primul, să am răbdare, pentru că la început eu eram o persoană care nu avea răbdare. Al doilea, să ascult, foarte, foarte important și la noi în meseria noastră contează foarte mult. Și al treilea, să fiu foarte atent la
cei în jurul meu. Astea sunt foarte importante și pe ăstea le folosesc și în viața de zi cu zi, să zicem așa, în ceea ce fac. Mai sunt mai multe, să mă organizez, să fiu empatic, să fiu conectat cu echipa, să fac parte dintr-o echipă. Sunt multe lucruri care le poți învăța din așa. Pentru că nu e o meserie. Adică n-am muncit foarte mult pentru meseria asta, pentru noi e un mod de viață. Adică noi trăim acolo și trăim a fi Salvator Montani. Nu oricine poate să, adică nu vrei să faci nu poți face ca o meserie. Trebuie să trăiești chestia asta. Dacă nu trăiești, la revedere, pleci imediat. Adică noi, jumătate din viața noastră, ne petrecem în echipă, la muncă, să zicem așa. Deci suntem acasă. Acasă și acasă, știi? Ce fain! Avem 2 case, suntem norocoși. Gândește-te și spune-mi o vorbă sau un sfat sau un gând bun pe care ți l-a spus cineva la un moment dat și l-ai ținut minte toată viața până acum. Era un bătrân, tabăra de bază de la Concagua, care e la 4300 de metri, și am luat un interviu scurt pentru filmulețul care l-am făcut despre munte și mi-a o chestie pe care nu o uit. De fapt, în fiecare zi mă lovesc de chestia asta, să am grijă de apă. Că apa este totul. Și de la robinetul, de la ghiuvetă până la duș și până la tot ce fac, mă gândesc, în fiecare zi îmi vine în cap chestia asta, ce mi-a zis bătrânul ăla și îl văd, știi, îi văd fața, okay. Un bătrân de la filozof, exact cum îl vezi așa în fotografii, cu barbă, stând acolo la munte, cu o căciulă ciudată, știi, și i-am luat interviu și l-am întrebat să-mi zic o chestie și mi-a zis să am grijă de apă, că apa e totul. Și mi-a explicat, te vezi muntele, cu ghețarul, cu râurile, cu pădurea, cu totul e apă în jur, tu. Știi? Și asta mi-a rămas în cap. În rest sunt foarte multe vorbe, știi? Dar, și să nu, vorbele pe care nu mai folosesc, nu folosesc, mă ghidez de ea, e să fac tot ce vreau eu în viață, dar să nu deranjez pe cineva cu ceea ce vreau eu. Ce tare! Deci, 1, ai grijă de apă și 2, fă ce vrei tu, dar fără să deranjezi pe nimeni. Da, e complicat să știi, nu e ușor. Pentru că ai o grămadă de limitări din cauza asta, știi? Și nu te mai gândești, nu mai gândești egoist, cred că. Da, trebuie să te gândești la faptul, mă duc într-o expediție montană, bun, dar am acasă persoane care suferă că eu am plecat, știi? Ia să fac în așa fel încât să mă întorc acasă, știi? Să aibă încredere în mine când mă duc în viitor, să nu mai sufere că eu sunt plecat o lună jumate de acasă, știi? Sunt tot felul de probleme care apar în momentul în care îți pui așa problemă. Ce i-ai spune lui Vasi din viitor? Să iau decizii mult mai celebral, fără să mă las influențat de moment și de ceea ce simt pe moment. Să stau să gândesc și după aceea să iau decizii. Asta nu înseamnă că nu-ți asculți instinctul, nu? Instinctul ți-l asculți, dar ți-l moderezi, pentru că, da, o alegere o faci din instinct, adică cel puțin o parte din alegere o faci din instinct. Dar în momentul în care tu stai și gândești alegerea, adică, primul impuls e să fac chestia asta. Nu, mă opresc un pic, îl pun și eu pe ăla pe tapet și după aceea iau celelalte variante și aleg cea mai bună dintre ele. Eu de obicei nu fac așa, mă duc pe la primul impuls și mă duc pe el. Și nu e ok întotdeauna. Studiile ce au arătat și au demonstrat e că oricât de rațional credem noi că am luat o decizie, tot timpul există o parte emoțională sau mai mult decât o parte emoțională există ceea ce le zice bias-uri, adică o grămadă de surse de erori. Cu toate astea, au venit studiile mai noi acum care spun că, totuși e bine să-ți asculți instinctul și oamenii care fac multe studii în luarea de decizii au zis ce vă învățăm noi sau încercăm să vă învățăm pentru a lua decizii bune, nu e să nu vă ascultați instinctul, ci să, zicea de hold your horses, să îți pui pauză un pic în ceea ce privește instinctul, să-l asculți, dar să nu acționezi acum. Să mai stai un pic, o zi, 2, 3, să te gândești și după aia în funcție de ce ți-a zis instinctul și ce te-ai gândit să decizi. Adică să-ți asculți și instinctul, dar totuși să te gândești. Și mi se pare foarte fain că ai zis lucrul ăsta. Care crezi tu că e o întrebare pe care orice persoană ar trebui să-și o adreseze măcar o dată în viața asta? Da, am avut un prieten, din păcate acum nu mai este printre noi, un prieten în vârstă care a avut o viață extrem de furtunoasă.
și mi-a zis o chestie. Să-mi trăiesc viața în așa fel încât pe patul de moarte, dacă mă întreb dacă am meritat și să zic că da, pentru că acolo nu mai pot schimba nimic. Deci ceva de genul ăsta. Din când în când să ne întrebăm dacă am meritat și ce putem face să merite. Pentru că ajunge la un moment dat când degeaba ne mai dorim să facem ceva când nu se mai poate. Dacă ar fi să transmiți oamenilor care se uită la noi un gând dichisit, o idee, o vorbă, orice, care ar fi gândul ăsta dichisit? O competiție foarte grea, foarte, foarte grea. Și probabil a fost din 2016 încoace cea mai grea chestie pe care am făcut-o. Și mă tot gândeam astăzi că, am scris câteva cuvinte despre și cum să o denumesc, știi, provocare, experiență și ce am simțit acolo, știi, și ce e foarte important și ce pot să spun, să îți organizezi gestionarea efortului. Foarte important. Adică să te organizezi pe tine atât de bine încât să poți face față la orice efort pe care îl poți face. Poți face față și vă garantez la orice efort pe care ți-l dorești dacă te organizezi. Și vorbesc foarte sincer. Și aveți un exemplu aici în față, adică eu am reușit să fac niște chestii pe care nici măcar nu mă gândeam că reușesc fizic, dar printr-o organizare foarte bună și prin încredere am reușit să fac chestia asta. Și în primul rând încrederea se bazează pe pregătire. Pregătește-te foarte bine, vei avea încredere în tine și cu siguranță vei reuși. Ce fain. Deci pregătește-te bine, o să ai încredere în tine, vei reuși și gestionează-ți efortul. Păi gândește-te numai un pic, gândește-te un pic. Și asta vorbesc în viața de zi cu zi, nu neapărat în ceea ce am făcut eu, ascensiuni montane, dar gândește-te puțin. Dacă te pregătești bine, să zicem fizic, ești foarte fit, ești foarte bine pregătit fizic, ai încredere în tine. Ești mulțumit de corpul tău, ești mulțumit de ceea ce ai realizat cu corpul tău și te duci la un interviu, unde nu contează corpul tău fizic. Contează mai mult prezența ta de spirit, contează performanța ta intelectuală, dar ești un om cu încredere. Ești un om care de dimineață s-a trezit și a făcut exercițiile, e super ok, super mulțumit de el, se duce cu o anumită mulțumire la un interviu. Și atunci are încredere că poate să-ți găsească resursele intelectuale să răspundă pozitiv la interviul ăla. Da. Mersi tare mult, Mihai, de invitație. Vasie. Și, dragilor, gânduri cu dichis, merită. Mulțumim. Să-l urmăriți pe Vasi. Da. Altfel, nu vă salvează pe munte. Ei, bani. Nu e așa. Vă salvează. Aici, dichis. Mi-am dat seama că nu e bine cum filmăm așa. Că tu eu stau aici din profil pe cunasul ăsta, nici cât